Eva Bergman, creatoarea școlii de dezvoltare personală Fii Extraordinar și Best Persona TV. Mă bucur să te revăd și să discut cu tine despre ce se întâmplă cu visele tale, cu planurile tale sau chiar cu obiectivele tale. Cine sunt deturnătorii tăi? Cine te întoarce din drumul tău? Așadar, fiecare dintre noi are un obiectiv în viață. Sau mai multe. Avem obiective personale, avem obiective profesionale, avem obiective spirituale, sociale, avem obiective de tot felul. Însă ceea ce ne dă cu adevărat pasiune și încântare nu sunt obiectivele, sunt visele. Sunt acele emoții pe care le trăim atunci când ne gândim la ceva și spunem ce frumos ar fi dacă. Despre aceste vise voi vorbi în minutele următoare. Chiar dacă de multe ori voi folosi pentru acest cuvânt obiectiv, țel, scop sau destinație sau poate chiar marele premiu. Și ne imaginăm că destinația ta, marele tău premiu, este undeva aici. Aici ești încununat cu lauri și consider că ai obținut locul întâi. Calea ta de aici și până la marele premiu, până la realizarea visului tău, ar trebui să fie extrem de simplă. Cel puțin în teorie. Nu odată ți-ai pus pe foaie planurile, ți-ai făcut absolut toate calculele și ți-ai dat seama că absolut nimic nu se poate întâmpla. Și că obiectivul tău, visul tău va fi realizat. În realitate, din păcate, lucrurile au stat altfel. Și știi și tu foarte bine, la fel ca și mine, că socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din târg. Și că apar tot felul de situații sau oameni care ne deturnează din planurile noastre. Însă cine sunt deturnătorii sau ce sunt deturnătorii? Pentru că deturnătorii de regulă ne gândim că sunt situații negative, provocări pe care le avem și care par să ne înlăture de la această cale. Nimic mai greșit. Deturnătorii de foarte multe ori îmbracă o haină foarte frumoasă, ne ademenesc și ne atrag către o cu totul și cu totul altă destinație. Ce este de făcut? În primul rând, tu trebuie să fii foarte focusat și să-ți pui întrebarea de fiecare dată. Această decizie pe care trebuie să o fac acum, în legătură cu X deturnător, să spunem așa, mă apropie de obiectivul meu sau mă îndepărtează? Pentru că tu, pe traseul tău, vei întâlni situații de tip X, Y, Z și așa mai departe. Aceste situații, în schimb, te pot duce într-o cu totul și cu totul altă destinație. Și dacă stai să te gândești, chiar așa a fost. Ți-ai dorit poate să fii un mare actor, dar mama ta ți-a zis că meseria de economist este una mai bună. Cu siguranță este o meserie foarte bună și meseria de economist, însă făcând facultatea de științe economice, te-a apropiat acest demers mai aproape de obiectivul tău de a deveni actor sau actriță? Sau te-a dus pe o cu totul și cu totul altă cale? Vedeți voi, ne place foarte mult să ne uităm doar la cei deturnători de tip negativ. Mi-am dorit să devin actor sau orice altceva, însă a trebuit să-mi întrețin familia sau m-am gândit să nu o supăr pe mama sau vă dați seama singur despre ce este vorba. Dacă ne uităm la oamenii care se află la vârsta a treia și dacă mergem la ei să-i întrebăm ce și-ar fi dorit să facă sau să fie în viață, veți fi extraordinar de surprinși de răspunsurile pe care vi le vor da. S-ar putea să găsiți răspunsuri care să vă zică da, am avut un deturnător, m-a chinuit, m-a frământat, dar la un moment dat am reușit să depășesc momentul și de fapt am constatat că m-a dus mai aproape de destinația mea. Deturnătorul fie te va întoarce din drumul tău, fie te va întări în planurile tale. Dacă vreți oarecum, dacă este să mă exprim într-o modalitate spirituală, acești deturnători putem să-i considerăm ca o modalitate prin care divinitatea ne testează voința, focusul și verifică dacă acel vis pe care îl avem este cu adevărat visul nostru sau este doar un moft, o preferință și nimic altceva. Atât pentru astăzi, dar încă nu am terminat.
pentru că toate aceste idei trebuie puse la treabă. Ideile fără acțiune sunt inutile. În comentariile de mai jos, spune-mi, te rog, cum te-a inspirat acest material. Lasă-mi un comentariu. Ți-a plăcut acest material? Dacă da, atunci te rog să subscrii la canalul nostru și îți sunt recunoscătoare dacă vei share-ui acest material cu prietenii tăi. Și dacă vrei să primești materiale despre care îmi place să vorbesc doar pe mail, asigură-te că te înscrii în lista noastră de abonați. Amintiți-vă că suntem în industria construirii de oameni și este un fapt dovedit că împreună putem fi mai buni. Ești unic și original și mai presus de toate, ești extraordinar. Acum hai să spunem asta lumii întregi. Doamnelor și domnilor, sunt Iva Bergman și până ne revedem, toate cele bune!